Cauți o casă modernă gata la cheie? Hai să-ți prezint o proprietate care te așteaptă să-i dai viață. O casă elegantă, construită la sol, cu materiale premium și finisaje de calitate superioară. Aici nu mai e de construit nimic, totul este deja pregătit pentru tine. Casa se predă complet finisată, gata să fie mobilată exact așa cum ți-ai imaginat. Cu o suprafață de 110 metri pătrați, compartimentarea este gândită inteligent. 3 camere, 2 dormitoare și un living generos cu lumina naturală. Un spațiu perfect pentru familie, relaxare și momentele tale de liniște. Bucătăria este separată, ideală pentru cei care iubesc gătitul și își doresc mereu un living aerisit și ordonat. Baia este complet mobilată și utilată, cu finisaje elegante, gândite pentru a transforma fiecare zi într-o experiență de relaxare. Confortul este asigurat prin încălzirea în pardoseală, iar pentru eficiență termică maximă, casa dispune și de calorifere suplimentare. Din living avem ieșire directă pe terasă, care are o suprafață de 12,5 metri pătrați. Iar curtea, de 350 de metri pătrați, oferă spațiu suficient pentru amenajare, grădină, zonă de joacă sau chiar un foișor. Totul este pregătit. Casa te așteaptă la cheie, iar tu trebuie să-i pui doar personalitate. Sunt Ona de la Fimo și te aștept la o vizionare.